Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! În timp ce Donald Trump aleargă disperat pe culoarul pentru Premiul Nobel pentru Pace, încercând să-l convingă pe Netanyahu să facă un armistițiu cu Hamas, eu nu cred că o să fie pace în Gaza. Nu cred că Hamasul se va opri din activitățile teroriste și nu cred că Israelul va accepta în continuare să aibă o grupare ostilă a unui stat terorist, hai să o spunem pe aia dreaptă, că multă lume m-a întrebat: Vasile, nu prea vorbești despre genocidul israelian din Gaza. Ce să vă spun, oameni buni, în Gaza, asta e părerea mea, sigur că da, sunt total supărat, total mâhnit de faptul că mor oameni, copii, mai ales și femei în Gaza, dar nu trebuie să uităm cum a pornit totul, acea invazie barbară a Hamasului. Acum s-au împlinit 2 ani, parcă, luna asta, de la invazia barbară a Hamasului, a teroriștilor Hamas, asupra populației civile din Israel. Și de unde veneau acești teroriști? De pe teritoriul Gaza. Gaza, care n-a avut nicio problemă, neavând nicio societate civilă acolo, sau o societate civilă foarte mică, nesemnificativă, n-a avut nicio problemă să țină pe teritoriul ei, să crească, cum s-ar spune, la sânul ei, o grupare teroristă. O grupare teroristă care, iată, se pare că a fost destul de fatală, din păcate, pentru populația civilă. Asta înseamnă că, oriunde te-ai afla, faptul că accepți o dictatură sau un stat terorist să facă lucruri grave asupra unui alt stat, asupra unei alte populații, așa cum s-a întâmplat și în cel de-al doilea război mondial, când Germania nazistă, sigur că da, peste 80% dintre nemți, poate chiar spre 90%, sărbătoreau când evreii erau uciși în lagăre, sărbătoreau când armata Wehrmachtului, armata lui Hitler, cucerea noi teritorii, dar sigur că da, nu au vrut să-și asume la finalul tragic lucrurile care s-au întâmplat. Au fost obligați, duși cu forța în lagărele de concentrare ale lui Hitler, să vadă ororile pe care propriul lor popor le-a făcut, propriul lor popor german le-a făcut împotriva evreilor. Așa că eu o văd, da, clar, ca și o răzbunare a statului Israel asupra Hamas, asupra populației din Gaza, dar trebuie să vedem lucrurile din ambele perspective și să ne imaginăm ce ar fi făcut acea populație dacă ar fi avut puterea militară a Israelului. Cred că de mult Israelul era ras de pe fața pământului. Trebuie spuse lucrurile acestea, pentru că unii au impresia că poți să faci orice vrei tu împotriva altora și nu ți se poate întoarce înapoi. Și că nu ai nicio responsabilitate dacă de pe teritoriul țării tale se lansează anumite acțiuni teroriste împotriva altui stat. Ba da, ai. Da, așa cum vă spuneam la început, Donald Trump aleargă pe acest culoar al premiului Nobel fără succes, zic eu, pentru că nu cred că va obține premiul Nobel. Putin, așa cum am văzut și azi noapte, a avut un atac amplu asupra obiectivelor civile și ale infrastructurii energetice ucrainene. Sunt foarte mulți ucraineni care trăiesc în momentul de față în beznă, în frig, fără energie electrică, fără gaze, în metrouri, așa cum veți vedea în materialul de astăzi, iar Trump ne anunță că este foarte aproape de a avea un armistițiu între Ucraina și Rusia. Eu cred că nu va fi niciun armistițiu, din păcate, pentru că mi-aș dori, și vă spun cu toată seriozitatea și responsabilitatea că Putin nu va accepta, cât este pe cai mari încă, să facă o pace cu Ucraina. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: ambasadorii G7 s-au reunit de urgență din cauza atacurilor rusești asupra infrastructurii ucrainene.
Ukrenergo, adică compania de energie ucraineană, după bombardamentele la scară largă, spune că situația este cea mai dificilă în Kiev și în 5 regiuni. Rheinmetall va furniza Ucrainei sisteme de apărare aeriană Sky Ranger 35 folosind fonduri din activele rusești blocate. Avioanele de vânătoare F-16 execută 80% din misiunile de luptă ale forțelor aeriene ucrainene, declarația celor de la Pentagon, fostul Pentagon, actualul Minister de Război din Statele Unite ale Americii. Ambasadorii țărilor G7 au avut o întâlnire de urgență cu ministrul energiei ucrainean Svetlana Grinchuk și reprezentanța ai sectorului energetic pe 10 octombrie pentru a discuta despre asistența acordată în urma atacurilor rusești asupra infrastructurii energetice și civile. Pe lângă Grinchuk, la întâlnire au fost prezenți reprezentanți ai Societății Naționale pe Acțiuni Naftogaz din Ucraina, Ukrenergo și Energoatom, iar în comunicat se menționează că au discutat despre atacurile rusești asupra infrastructurii energetice și civile, precum și despre sprijinul acordat Ucrainei în contracararea altor atacuri și în abordarea celor mai urgente nevoi ale acesteia. Ministrul ucrainean de externe Andrei Shibiga le-a cerut partenerilor săi să răspundă decisiv la atacurile rusești asupra infrastructurii civile critice efectuate în noaptea de 19 octombrie. Ambasadoarea Uniunii Europene în Ucraina, Catarina Maternova, a declarat că prin atacurile asupra instalațiilor energetice din Ucraina, Rusia comite crime de război care nu pot fi iertate. Iată. Ukrenergo, după atacul masiv de azi noapte, spune că în Ucraina situația aprovizionării cu energie rămâne dificilă în Kiev, precum și în regiunile Kiev, Harkiv, Sumă, Poltava și Cernigău. Despre aceste lucruri au relatat cei de la Ukrenergo. Se observă că întreruperea curentului pentru un număr semnificativ de consumatori a dus la avarierea instalațiilor energetice din mai multe regiuni ca urmare a unui atac la scară largă cu rachete și drone din partea Federației Ruse. Pentru a stabiliza situația din rețeaua electrică au fost introduse opriri de urgență în unele dintre regiunile menționate anterior, precum și în regiunile Zaporozhye și Dnepropetrovsk. În plus, din cauza consecințelor bombardamentelor preliminare efectuate de către agresorii ruși, centrala energetică din Cernigău a introdus un program de întreruperi orare ale curentului pe durata unei ture. Deci iată ce se întâmplă și iată cum trăiesc ucrainenii în Kiev, în aceste adăposturi la metrouri. Din cauza acestor lovituri nocturne, ei trăiesc în case întunecate, totuși neîngenunchiați de către ruși. Rheinmetall va furniza Ucrainei sisteme de apărare aeriană Sky Ranger 35 folosind fonduri din activele rusești blocate. Compania germană de apărare Rheinmetall va transfera mai multe sisteme Sky Ranger 35 către Ucraina, finanțate din activele rusești blocate. Compania a anunțat că va livra Ucrainei sisteme suplimentare de apărare aeriană Sky Ranger 35 și mai ales pe cele bazate pe Leopard 1. Comanda este evaluată la sute de milioane de euro. Declarația menționează că sistemele sunt finanțate cu fonduri primite din activele rusești blocate. Producția și integrarea sistemelor vor fi efectuate de către Rheinmetall Italia la sediul său central din Londra. Da? Leopard 1 Sky Ranger 35 combină mobilitatea și protecția unui vehicul pe șenile cu eficacitate excepțională a unui sistem antiaerian bazat pe tun. Sky Ranger 35 este echipat cu un tun 35-1000 de calibru de 35 de mm cu o cadență de foc de 1000 de focuri pe minut. Wow! Este un tun foarte, foarte eficient, așa cum știm. Are o bază de acțiune de până la 4000 de metri și un grad ridicat de compatibilitate cu mitraliera Oerlikon MK3.
Și acum trecem la ziua 1325 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, Rusia a pierdut 1120 de militari, 5 tancuri, 14 vehicule blindate de luptă, 13 piese de artilerie, ucrainenii reușind să doboare și 254 de drone, așa cum se poate observa din această imagine. Avioanele de vânătoare F-16 execută 80% din misiunile de luptă ale forțelor aeriene ucrainene, spun americanii. Avioanele F-16 furnizate Ucrainei ca parte a ajutorului militar efectuează aproximativ 80% din toate misiunile de luptă efectuate de către forțele aeriene ucrainene. Aceste aeronave de luptă, folosite în special pentru a intercepta rachetele de croazieră rusești și dronele kamikaze Shahed, sunt astfel foarte folositoare. Conform publicației la începutul acestei luni, un pilot ucrainean de F-16 cu indicativul AB sau AB, care a pilotat anterior MiG-uri 29, a vizitat Institutul Mitchell pentru studii aerospațiale din Statele Unite ale Americii. Acolo a vorbit despre rolul crucial pe care îl joacă aceste avioane de vânătoare în apărarea spațiului aerian al Ucrainei. Potrivit acestuia, piloții ucraineni au efectuat deja sute de angajamente aeriene de succes, respingând atacuri ale rachetelor și dronelor rusești. O mică flotă de avioane F-16 ucrainene, operate de un număr relativ limitat de piloți F-16, execută în prezent aproximativ 80% din totalul misiunilor de luptă efectuate de către forțele aeriene ucrainene. Scrie publicația. Bun, ăsta este un lucru foarte bun. Ca idee, mai spicuim așa din titlurile celor de la Militarnăi. Statele Unite ale Americii au convenit ca Finlanda să construiască spărgătoare de gheață pentru a descuraja Rusia în Arctica. Iată cu ce se soldează niște misiuni diplomatice, precum cele al lui Alexander Stubb, premierul Finlandei, care nu merge degeaba în Statele Unite ale Americii. Suedia va cheltui 3,5 miliarde de coroane suedeze, aproximativ 350 până în 350, cam 300 de milioane de euro pentru sistemele antidrone rusești. India furnizează, atenție, o știre revoltătoare, iată, India furnizează jumătate din aditivii de combustibil pentru aviația militară și civilă a Rusiei, da? Ca să nu avem nicio emoție, ce face India cu banii pe care îi obține din exporturile către lumea liberă. India a devenit unul din principalii furnizori de aditivi pentru combustibil pe care Rusia îi folosește pentru a susține armata și aviația civilă. The Independent a relatat despre acest lucru, citând un raport al organizației non-guvernamentale Consiliul de Securitate Economică al Ucrainei. Conform raportului, 6 companii indiene cu sediu în Delhi și Mumbai au furnizat aproape jumătate din totalul aditivilor pentru combustibili importați din Rusia în 2024. Trump sugerează scoaterea Spaniei din NATO din cauza cheltuielilor pentru apărare. Președintele Donald Trump a declarat pe 9 octombrie că ar putea propune retragerea Spaniei din NATO, susținând că țara nu își îndeplinește cerințele privind cheltuielile pentru apărare. Președintele a făcut această remarcă în timpul unei întâlniri cu președintele finlandez Alexander Stubb, lăudând Finlanda pentru creșterea cheltuielilor cu apărarea, criticând în același timp Spania, numind-o întârziată. Spania trebuie să-i suni și să afli de ce sunt în urmă, a spus președintele SUA. Și lor le merge bine, știți, datorită multor lucruri pe care le-am făcut, le merge bine. Nu au nicio scuză să nu facă asta. Poate că ar trebui să-i dați afară din NATO, sincer. Sincer vorbește tot timpul Trump. Trump a acuzat de mai mult timp membrii NATO că își subfinanțează armatele și că se bazează prea mult pe Statele Unite ale Americii. Aici are dreptate și România, din câte văd, o dă langa. Una se votează și se stabilește ca înzestrare și ca buget și la finalul anului alta se întâmplă. Să vedem dacă o să ne meargă
cu această atitudine duplicitară, dublă. De fapt, noi mințim America și mințim NATO că investim foarte mult în... De fapt, noi nu investim chiar așa de mult cum am prevăzut și nici anul trecut n-am făcut acest lucru, dar asta nu o spunem doar aici să nu se audă prea tare. Nu fluierăm în biserică. El a insistat pentru creșterea obiectivelor de cheltuieli pentru apărare cu mult peste standardul de 2%. La summitul NATO din iunie, aliații au fost de acord cu propunerea lui Trump de a crește cheltuielile pentru apărare la 5% din produsul intern brut din PIB, 3,5% fiind destinate cheltuielilor militare de bază și 1,5% investițiilor în securitate. 5% nu știu cum o să acopere cineva în afară de, nu știu, Finlanda sau Suedia sau țările astea care au bani și n-au deficitele astea imense. Acum trecem la hărțile Institutului pentru Studiul Războiului. Vedem că s-au publicat hărți pentru ultimele 2 zile, și pe data de 8 și pe data de 9. Și o să începem cu zona fierbinte a acestui moment, că pentru că vedem că în sud, în zona Herson, au existat modificări ale fronturilor, dar, din păcate, așa cum se vede în această hartă, au existat modificări ale fronturilor în regiunea Zaporojie, așa cum se pot observa din această animație. Nu sunt niște, ca să spun așa, niște avansuri rusești imense. Observăm aproximativ jumătate de kilometru pătrat, plus încă, să spunem, cu indulgență, 1 kilometru pătrat, deci aproximativ 2 km, 2,5 km pătrați în aceste 2 zile, în ultimele 48 de ore. În schimb, în zona Pokrovsk, vedem că rușii au reușit să spargă linia frontului, chiar în centru. Nu este un avans foarte consistent, ca să spun așa, este mai mult pe lungime, undeva la 3 km lungime pe aproximativ 200 de metri lățime, da? Se poate observa, dar este un avans care, dacă continuă să se prelungească în următoarele zile, va avea ca soartă ajungerea la porțile Pokrovskului. Să sperăm că nu va fi așa. Mai la nord, în regiunea Chasov Yar, observăm doar mișcări de trupe. Zona Liman, de asemenea, este o zonă stabilă, doar cu niște mișcări de trupe. Și în zona Kupiansk lucrurile sunt stabile. Dăm un ochi și pe regiunea de nord, la nord de Kharkiv, vorbim despre Vovchansk. Vovchansk în acest moment este stabil, și un ochiuleț către regiunea Sumă, da? Așa cum se poate observa, pentru că știm că au fost niște avansuri în ultima săptămână pe care vi le-am prezentat, dar care, așa cum observăm din data de 7 până spre 9, s-au potolit. Vorbim și despre evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 9 octombrie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului. Statele Unite și NATO continuă să ia măsuri pentru a consolida apărarea europeană împotriva atacurilor rusești sub acoperire și mai ales pe cele evidente. Institutul pentru Studiul Războiului evaluează însă că Rusia s-a angajat din ce în ce mai mult în atacuri ascunse și evidente împotriva Europei și că Rusia a intrat în faza 0, faza de stabilire a condițiilor informaționale și psihologice a campaniei sale de pregătire pentru un posibil război NATO-Rusia în viitor. Cum ar fi oare ca Donald Trump să ia premiul Nobel pentru pace, pe care nu îl merită, în opinia mea, și să, la câteva zile, Doamne ferește, Rusia să atace un stat NATO? Cum ar fi? Cum ar suna toată întâlnirea lui Trump de la Alaska și tot premiul Nobel, și l-ar putea băga Trump direct undeva acel premiu Nobel. Bun, hai să nu, totuși să nu exagerăm și să nu speculăm.
Kremlinul și-a continuat campania de control reflexiv menită să descurajeze Statele Unite să vândă rachete Tomahawk Ucrainei, inclusiv prin amenințarea cu desfășurarea de rachete rusești în Cuba. Vă mai aduceți aminte criza rachetelor din Cuba? Criza rachetelor nucleare din Cuba. Oficialii Kremlinului continuă să indice că relațiile dintre SUA și Rusia se deteriorează la niveluri similare cu cele din timpul administrației Biden. Ambasadorul Ucrainei din Regatul Unit, Valerii Zaluzhnyi, a evidențiat un efort rus de război cognitiv menit să răspândească informații false despre viitoarele alegeri ucrainene. Putin a recunoscut implicit că apărătorii aerieni ruși au tras 2 rachete asupra unui avion civil al companiei Azerbaijan Airlines în decembrie 2024. Se pare că elitele ruse își exprimă îngrijorarea cu privire la eforturile depuse de Kremlin, îndelungate, pentru naționalizarea activelor. Rusia efectuează din ce în ce mai multe atacuri cu drone de tip Shahed împotriva zonelor din prima linie a frontului, dar probabil va continua să efectueze și atacuri cu bombe ghidate cu planare mai puțin precise din cauza încărcăturii mai mari a acestora. Știm că rușii continuă crimele de război împotriva civililor ucraineni zi de zi, iar ca concluzie cheie asupra avansurilor, forțele ucrainene au avansat în nordul regiunii Sumă și în apropiere de Liman și Veliko-Mihailivka, iar forțele rusești au avansat în apropiere de Kupiansk, Pokrovsk și în zona tactică Kostiantinivka-Drujivka. La final vă prezint hărțile Institutului la data de 9 octombrie cu regiunea Sumă, Kharkiv, Lugansk, Kupiansk, orașul Kupiansk, Borova-Liman, Donetsk, Kostiantinivka-Drujivka, Pokrovsk, Dnepropetrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!